s-au răsturnat jocurile. Pune în viață Biduc, văzut acolo de Radu și Eternity. Suntem acum pe Apophis. Are o poziție foarte bună Apophis. Ratează toate gloanțele aproape Apophis. Își dă și poziția de gol. Eliminat Biduc de Hazard. Ce face Hazard? 7 fraguri pentru Hazard. Și 2v4 acum. Posibil ca G like G să încheie acest meci. Trage bine acolo G like G și s-a terminat. Închide meciul frumos de tot Eternity. 6 kill-uri făcute pe sfârșit de joc. Incredibil de bine au jucat-o acum. Superb. Superb.